Hei, sunt Mihnea Rate și ăsta este un fel de jurnal. De luni avem voie la mare. Nu. Mi se pare că e ultima chestie de pe listă din necesitățile de a merge copiii la școală sau, nu știu, a nu mai completa hârtii ca să pleci din oraș, de a-ți lua temperatura, de a purta măști. Ultima chestie de pe listă este că ai voie să mergi la plajă. Mi se pare mai important că vor să dărâme tot ce e la fabrica ca să ridice un bloc, că cineva are un interes acolo de a ridica un bloc, când fabrica ar trebui să fie monument istoric și să rămână bodegă și să rămână magazine și să rămână locul ăla minunat care a fost până acum. Cred că orice căcat în momentul ăsta este mult mai important decât a ne da voie să mergem la plajă. E bine măcar că avem voie cu evenimente de 500 de persoane. Pentru jobul meu este o veste extraordinar de bună, înseamnă că pot să-mi reîncep activitatea pe deplin, more or less. Nu cred că o să existe festivaluri cu 500 de oameni, momentan, dar la cât push se face de către toți organizatorii de festivaluri, ceva îmi spune mie că o să se țină. Din toată legislația asta, singurul lucru care îmi iese tot timpul în prim plan este distanțarea socială. Trebuie să respectăm 1,5 metri distanță de ceilalți de lângă noi. Abia aștept să văd asta la Costinești pe plajă, unde se calcă în picioare, sau Eforie Sud-Nord, unde se dau dedicații cu manele. Nu au nicio șansă să poată să mențină distanțarea socială la plajă, unde vin toți cu lăzile de bere și frigorificele și boxele și manelele și tot ce pot să vină. Nicio șansă. Dar din toată chestia asta, ți-am zis că eu extrag asta, distanțarea socială. Noi anul ăsta o să fim super obișnuiți cu ideea că trebuie să păstrăm o anumită distanță de ceilalți. Noi nu am fost în stare de când e țara asta să depășim cu mașina o bicicletă, o trotinetă, un om pe role, orice mijloc de transport ar avea, să-l depășim legal la 1,5 m de om. Eu de câte ori merg cu bicicleta, oamenii trec la atât de mine. Mai au puțin și au fost unii care m-au atins cu oglinda de cot. Ok, bun, ești foarte tântălău și nu înțelegi distanța pe care o ai, îți zgâri mașina de câte ori o parchezi. Tu știi ce probleme ai cu poziționarea ta în spațiu. Dar ce te face pe tine, om care dai legi, să crezi că un român știe ce înseamnă 1,5 metri, luând în considerare câte accidente sunt și cât de apropiat trec toți dobitocii pe lângă orice biciclist de pe stradă. Dacă în toți anii ăia de când au condus nu au înțeles legislația, dacă au citit-o vreodată, și nu au perceput cât înseamnă 1,5 metri ca să-l depășească în condiții safe pe acel biciclist, trotinist, orice ar fi el, de unde încrederea asta oarbă că românul anul ăsta o să învețe ce înseamnă 1,5 metri și chiar va sta departe de ceilalți din jurul lui? Sau, cine știe,
Poate ăsta e anul în care o să învățăm ce înseamnă 1,5 metri și de acum o să putem să apreciem ce înseamnă 1,5 metri și să nu mai trecem pe lângă bicicliști la atâta. Eventual cu geamul deschis, dând o flegmă și urlând: mergi pe trotuar când n-ai ce căuta pe șosea, șoseaua e pentru 4 roți. Poate o să fie un an în care ne educăm. Atât. Mersi.